Bună ziua frumos și mii săgetători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem pentru voi etalarea generală a lunii martie 2025, valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Săgetător. Începem cu aspectul lunii, energia, să vedem care va fi energia lunii martie pentru voi. A sărit și avem iertare. Iertare, aș spune mai repede, eliberare. Trebuie să scăpați de ceva, da? Ceva ce vă ținea captiv, probabil, sau vă ținea pe loc. Dă drumul unei energii care nu ți este benefică, îmi vine să spun aici pentru alții dintre voi. La capătul cărților avem a primi, atenție, vorbim despre unii dintre voi, eliberați-vă de gândul că trebuie să primiți mai mult. Atenție ce spun, pentru că pare paradoxal, să zicem așa. Nimeni nu vrea să se elibereze de gândul că trebuie să primească mai mult sau că nu trebuie să ierte că nu primește mai mult. Aici este vorba despre reciprocitate. Mesajul este a primi, însă avem două mâini. Nu putem să pretindem să primim mai mult decât oferim. Trebuie întotdeauna să vedem și cealaltă parte a monedei, cum s-ar spune. Da? Așadar, pentru săgetători, indiferent că e vorba de a te elibera de gândul că ai nevoie, că trebuie să primești mai mult sau a te elibera de gândul că oferi prea mult, aici trebuie să existe echilibru. Vreau să rămână foarte înțeles că dacă tu ai năravul, pentru că aici vorbește să te eliberezi sau să ierți ceva la tine, probabil, dacă ai năravul să oferi mai mult decât trebuie celorlalți, mare grijă, scapă de atitudinea asta pentru că nu este cea corectă, pentru că apoi vom cădea în sentimente de martirizare, de victimism, în care să începem să reproșăm sau să ne gândim că nimeni nu mai are, nimeni nu o să mai aibă nimic de primit din partea ta. Atenție, nu trebuie să cădem în extreme, da? Atenție la acest aspect. Nu știu de ce am simțit nevoia să spun asta. Hai să vedem cu ce vine în continuare, să clarificăm acest mesaj de iertare sau eliberare. La ce se referă? Avem regele de cupe, da, are legătură cu emoțiile, și cavalerul de spade. Unii dintre voi probabil că aveți o furie, inclusiv pe voi înși voi, ca și cum, băi, câteodată mă enervezi pe mine și zic, ce ești mă așa și dai prea mult, sau de ce ești mă așa și vrei să primești mai mult decât ți se cuvine. Pentru fiecare e diferit, așadar fiecare cu treaba lui, da? Cu gândurile astea ale lui. Furia pe care o ai în tine este un fel de frustrare de care trebuie să scapi. Ca tu să poți să trăiești într-un mod sau altul, hai să nu ne numim neapărat echilibrat, ci să fie echitabil, echitabil și cu sinceritate față de tine, aș spune să intri în contact cu această furie sau frustrare interioară pe care o ai, ca să poți să înțelegi de ce trebuie să scapi de ea. Fii foarte, foarte atent. Vreau să rămână mesajul foarte clar că luna martie trebuie să te focusezi pe ce este corect, ce este reciproc și cum să faci să existe această reciprocitate în jurul tău. Nu neapărat vorbim despre iubire, că trebuie să dăm cât oferi, să dăm și să primim în aceeași măsură, ci în toate tipurile de relații pe care le avem, da? Despre asta e vorba, dar la voi este mai accentuat pe parte de amor, să zicem așa, pentru că și sub acest a primi avem tot un fel de doi de cupe, cum se poate vedea. Cam asta este, hai să spunem așa, energia lunii pentru voi. Mai departe, să vedem energia ta, care va fi în luna martie. Energia săgetătorului în luna martie. As de monede.
Asul de monede este o bază sănătoasă a personalității noastre sau a energiei noastre. Poți fi foarte realist, da? Este un lucru foarte bun pentru că dacă ne concentrăm pe, ok, ce am palpabil în viața mea, ce simt solid în viața mea, tot ce înseamnă seriozitate, un punct nou, o construcție nouă a energiei tale să fie una nu serioasă, pentru că cuvântul serios se înțelege greșit. Nu trebuie să fie așa, da? Și să fii ca la carte, cumva, să fii foarte atent la orice. Nu, nu, nu. Serios înseamnă, din punctul meu de vedere, cel puțin ar trebui să luăm cuvântul serios sau seriozitate ca îmi vine să zic sinceritate. Mă uit la mine, ce fel de energie am. Când sunt foarte serios, încerc să găsesc un soi de flexibilitate, pentru că, repet, extremele nu sunt bune. Când sunt prea jucăuș, să fiu din nou foarte realist și să mă uit la mine și să zic, ok, stai că trebuie să pun picioarele pe pământ un pic, situația respectivă are nevoie de o rezolvare și nu putem să rezolvăm o problemă din viața noastră cu o atitudine jucăușă când problema e serioasă. Insist, energia ta pare a fi una cu picioarele pe pământ, una bună, dar insist să nu cădem în acea extremă de din ce în ce mai solid și mai serios, da? Săgetătorul trebuie să-și păstreze, hai să numim așa, energia arhetipică de explorator, de optimist și așa mai departe. Să nu uiți lucrul ăsta. A sărit 9 de monede. Te văd cu foarte mult respect de sine, îmi place ce văd. Și magicianul, foarte mare încredere în tine ai. Ai o putere de manifestare extraordinară. Atenție! Poți să manifesti orice în această lună. Atât pozitiv cât și negativ. Magicianul are toate elementele pe masă. Tu poți să folosești această energie de materializare sau de manifestare. Dacă vrei să manifesti din punct de vedere al furiei, vei manifesta probabil pe negativ. Depinde foarte mult. Mare atenție, da? La ce vreți să manifestați în viața voastră, pentru că aveți toate șansele să se materializeze într-un mod pozitiv sau negativ. Depinde de voi. În mare aș spune că energia ta este una foarte încrezătoare, cu foarte mult respect de sine, pregătit să începi un ciclu nou în ceea ce te privește, probabil să muncești cu tine sau să te construiești într-un mod încât să ceilalți să te vadă ca fiind o persoană de încredere, o persoană serioasă cu picioarele pe pământ, independentă din toate punctele de vedere, inclusiv material, dar în același timp spirituală, pentru că magicianul a vrut să apară, vrea să ne arate că trebuie să fie o combinație în energia ta între seriozitate și picioare pe pământ și spiritualitate, legătura cu magia, dacă vrei. Nu vorbim de magie cum știm cu toții, ci acea energie magică în care credem că tot ceea ce vrem să ne propunem putem să materializăm. Da? Despre asta este aici vorba. Îmi place ce văd, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Hai să vedem iubirea, că tot observam acolo că pentru unii dintre voi e posibil să aveți aici un mic conflict cu partea de iubire. Pentru cei care aveți o relație, a sărit judecata.
Judecata vine cu revelații, vine cu mesaje, pot fi, vine cu ne trezim dintr-o dată în capul nostru, va exista o înțelegere, vom înțelege alte lucruri, vom vedea că trebuie să schimbăm ceva, trebuie să renovăm această relație sau trebuie să facem altcumva pentru ca relația să funcționeze. Bun, mai departe, hai să vedem cu ce vine judecata. Rege de spade. Se insistă foarte mult aici pe corectitudine și lumea, dragii mei, unii dintre voi trebuie să fiți foarte sinceri cu voi. Foarte sinceri. Pentru unii dintre voi e ca și cum vine revelația în luna martie și vă face să vedeți că ați ajuns la un final. Nu vorbim de o despărțire, atenție, lumea nu înseamnă despărțire, da? Nu înseamnă despărțire, aici avem partea cognitivă sau avem discernământul în noi pentru că se crapă capul, metaforic, da? Și înțeleg, Doamne, în sfârșit înțeleg, în sfârșit văd că e momentul ca această relație ori să crească, ori e momentul ca această relație, fiind sincer cu mine, judecând corect, aici avem judecătorul suprem, judecând cu corectitudine poziția acestei relații în viața mea sau poziția celelalte persoane în viața mea. Cum vorbim despre cupluri, nu uităm că se poate citi viceversa. Am impresia că e microfonul jos și nu știu dacă se aude bine. Ok, așa, mai bine așa. Deci, se va ajunge la o mare concluzie în această perioadă pentru foarte mulți dintre săgetătorii care au o relație. Ar putea să existe varianta să în sfârșit să ne trezim din somn, nu cel de moarte, pentru că aici avem niște persoane cărora le sună goarna și ca și cum învie dintre morți. Până acum am fost mort, n-am văzut multe lucruri în relația mea și dintr-o dată se face clicul, vine mesajul divin cumva și mă trezește la realitate că că suntem persoane adulte, că ne-am maturizat și că trebuie să începem să ne comportăm ca atare. Poate fi că relația ajunge la un... relația ajunge sau cei doi parteneri ajung să finalizeze niște comportamente poate care nu erau tocmai bune și aici să se încheie un ciclu foarte conștient, o încheiere conștientă a unui ciclu din trecut și zicem ok, hai să vedem de acum înainte deschidem o altă perioadă din viața noastră pentru că suntem adulți. Discuții sincere, în sinceritate, în acceptare, atenție, deschideți-vă să acceptați și ambii parteneri, nu doar despre voi vorbim, da? Și tu să te deschizi să-i spui celuilalt ce ai de spus, pentru că să nu uităm că această combinație, cel puțin ambele cărți ne vorbesc despre asta. Când vorbim despre judecată, despre a judeca, despre a scoate la lumină, putem să ne simțim atacați și judecați, însă e vorba despre dacă considerăm că suntem persoane mature și adulte, trebuie să acceptăm anumite lucruri care nu ne plac despre noi. Da. Anumite lucruri care poate în trecut le făceam și nu era tocmai ok. De-aia vorbim că prima carte este eliberare. E momentul să ne eliberăm, să ne renovăm relația sau comportamentul în această relație. Da. Cert este că luna martie este propice pentru a schimba atitudinea despre este propice pentru a scoate pe masă multe lucruri care poate, ca și cum ar fi, hai să terminăm odată cu prostiile, să finalizăm discuții concrete pe care poate nu le-am avut până în momentul de față și să închidem odată capitolul trecut și să deschidem un alt capitol în relația asta, da?
Cam asta ar putea să fie. Pentru alții dintre voi poate fi o discuție foarte serioasă despre ce facem cu relația asta. Dacă într-adevăr ați avut o relație complicată în ultimii ani, e posibil să se pună pe masă și nu neapărat un verdict, ci o conversație foarte serioasă cu ce facem, mai continuăm sau nu. Insist să spun că aici nu vorbim despre un divorț sau despre o despărțire, dar este o discuție despre o posibilă încheiere a unui contract aici. Poate fi. Hai să vedem un sfat pentru voi. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă la distanță de partenerul de viață. Și aici poate e mai greu cu acceptarea asta a distanței. Poate fi un an de zile, poate fi vorba de un an de zile, nu știu, acum, dragii mei, ce să zic, foarte mulți dintre cei care vor să plece în străinătate în general, încearcă să plece împreună cu familia, însă mai sunt și alte persoane care aleg să plece unul singur dintre cei doi și va fi probabil pentru unii dintre voi vorba despre o distanță lungă, timp de un an de zile, în care aici e vorba despre, ok, trebuie să ajungem la niște, nu știu, la niște înțelegeri între noi, dacă hotărâm să fim la o distanță pentru atât de mult timp. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Da. Sfatul pentru voi este frânați-vă sau încetiniți ritmul într-un fel sau altul și bucurați-vă de viață. Acum, indiferent că este vorba de nevoia de a accepta ceva, nevoia de a spune, de a transmite un mesaj, pentru că vorbim despre persoane adulte care au nevoie să închidă un capitol în viața lor și să înceapă un alt capitol. Pe lângă faptul că se trebuie spuse niște lucruri pe masă așa foarte pot fi dureroase, adevărul poate durea de foarte multe ori când nu acceptăm ceva. Este despre a trăi mai conștienți în această relație și în a învăța, este despre a învăța că viața nu este doar despre, dragii mei, nu e doar despre bani. Pentru unii dintre voi poate fi, pentru că în energia voastră văd multe monede. Da? Deci aici e vorba despre vreau bani, alerg după bani, doar eu fac bani, sau eu câștig mai mult, sau habar n-am, multe chestii legate de bani, avere, stabilitate, case, mașini, lucruri materiale. Poate fi și cum este talarea ta, pot să spun că e despre tine. Se poate citi viceversa, da. Însă, energia este a ta aici. Da. Și de-aia spun că de foarte multe ori ne pierdem în acest tumult al alergăturii după bani sau după lucruri materiale, încât uităm. Uităm să ne bucurăm, uite așa, să stăm și noi ca oamenii într-o certă, să frânăm un pic din alergatul ăsta după lucruri materiale și să punem mâna să ne bucurăm un pic mai mult, împreună cu partenerul de viață, că aici vorbim despre cupluri, da? Și să ciocnim așa un pahar de vin în care să zicem, să vorbim despre noi, despre relația noastră și nu doar despre ce avem de făcut din punct de vedere material. Da. Pentru foarte mulți dintre voi, independența materială este foarte importantă. Dacă sunteți singuri, energia asta este foarte benefică, pentru că poate aduce foarte multă, hai să spunem așa, abundență în viața ta. Dacă ești în căutare de independență materială, poți fi foarte creativ în această perioadă, poți pune pe piață proiecte noi,
Nu vorbim despre partea materială încă, însă energia ta este una favorabilă pentru a construi din punct de vedere material. Poate fi. Pentru cei din a doua variantă de cupluri în care poate exista posibilitatea de o distanță de 1 an de zile între voi, de exemplu, pe durata unui an de zile. Acum, dragii mei, e ca și cum dacă voi ajungeți aici la o înțelegere, domne, trebuie să plec pentru că nu se mai poate trăi în România cu salariile care sunt, ne hotărâm, vorbim între noi și ajungem aici la un pact, la o înțelegere, că poate cel mai bine pentru noi este ca unul dintre noi cel puțin să plece. Dacă ajungem și acceptăm ideea, ok, 1 an de zile o să fie complicat, o să fie greu, dar acceptăm, cădem la pace cum ar veni, aici e ok. Hai să ne bucurăm cel puțin de perioada care ne-a mai rămas înainte ca cel care trebuie să plece, da. Cam asta este sfatul, să zicem așa. Foarte interesant. Hai să vedem ce ai singuri. Ia uite ce repede a sărit. Schimbări în viața voastră, roata norocului. Schimbările pot fi de tot felul, pot veni persoane din trecutul tău înapoi în viața ta, se pot întâmpla surprize neașteptate pe plan amoros, poate fi. E o perioadă de așteaptă-te la orice din punct de vedere amoros, dacă vrei, da? Hai să vedem cu ce vine roata norocului. Ia uite, au sărit 3 cărți. Pajul de spade, 9 de bâte și 7 de cupe. Hei, da, e foarte interesant la voi. Ok, așteptați-vă să vină o perioadă cu surprize din punct de vedere emoțional. După cum am spus, pentru unii dintre voi e posibil să existe varianta cu cineva din trecutul tău se întoarce, cineva cu care ai avut o relație în trecut, te caută, îți trimite mesaj, însă aici ți se spune să fii cu urechile foarte bine deschise așa și să încerci să fii foarte, foarte coerent la mesajele pe care ți le transmite această persoană. Conversația pe care o vei avea cu această persoană, ți se cere să stai în gardă și să cercetezi un pic mai, cumva să citești printre rânduri ce vrea de fapt acea persoană de la tine, pentru că aici sunt foarte multe cuvinte. Această persoană probabil că va spune o poveste cu care să te păcălească într-un fel sau altul, ca să vă împăcați. Ar putea să fie. Poate să spună orice. 7 de cupe este cartea iluziei. Toți putem să spunem multe și mărunte în cazul în care ne dorim să ne întoarcem în viața cuiva sau celălalt să ne accepte. Suntem capabili să spunem foarte multe lucruri. Aici ți se cere să stai în gardă pentru că e posibil să fii din nou dezamăgit de această persoană. Da. Pentru alții dintre voi, schimbările care vin din punct de vedere emoțional, dacă nu sunt pe partea asta că vine cineva din trecutul tău, e posibil să vorbim despre o perioadă în care tu trebuie să te adaptezi, să te obișnuiești la a nu te mai iluziona cu prima persoană care intră în viața ta sau prima persoană care te contactează, pentru că unii dintre voi e posibil să fiți pe platforme astea de dating sau nu știu, da? Ca să, nu știu, online mă refer, da? Și poate că sunt multe persoane care
te atrag într-un fel sau altul, să zici, ok, da, mă, uite că ăsta e mișto, nu știu, uite gagica asta e nu știu cum, dar sunt mai multe persoane aici. Nu neapărat că sunt 7, însă sunt mai multe, 2, aș spune. Și e posibil să te iluzionezi cu mai mult, cu toate sau cu mai multe dintre ele și să nu știi cu cine cu adevărat ar putea să fie candidatul perfect pentru tine. Aici se spune dacă tu te regăsești în faptul că totdeauna ai avut mai multe opțiuni, că ai avut mai mulți pretendenți cu care te iluzionai cu fiecare dintre ei, că nimeni nu-i perfect. Hai să zicem așa, sunt 7 persoane cu 7 lucruri diferite, fiecare are câte un lucru diferit în el față de celălalt și din toate 7 persoanele abia se face unul întreg, cumva, da? Și de-aia e posibil să cazi de foarte multe ori în plasa idealizării. Ăsta este, bun, ăsta, îmi cer scuze pentru limbaj, persoana asta îmi place pentru că, nu știu, uite, e romantică, ăsta la altul este foarte atent la detalii, celălalt e foarte comunicativ, mă ascultă, însă celălalt nu are calitatea asta, adică aici sunt ca și cum niște calități pe care nu le conține o singură persoană, ci le conține, fiecare calitate corespunde unei singure persoane. Și tu idealizezi fiecare dintre aceste calități în fiecare dintre aceste persoane și e posibil ca aici să ți se spună că e momentul să începi să faci o schimbare în cum îți alegi partenerii sau cum îi alegeai. Ar trebui să pui un pic, nu neapărat, hai să zicem, să sufli în iaurt 100%, dar ar trebui să fii mai precaut, pentru că pare că este, nu știu dacă aș putea să numesc defect, da? Ci este ceea ce pe tine te face să pierzi din punct de vedere amoros, adică nu reușești să ai o relație cu un om sau să alegi omul potrivit pentru tine, pentru că te duci în visare prea mult, îmi vine să zic. Și de-aia trebuie să te observi, e momentul să începi să faci schimbări și să fii mult mai atent la cum selectezi. Pentru că e o carte de selecție, de alegere, indiferent dacă ne place sau nu ne place. 7 de cupe înseamnă confuzie, habar n-am, pentru că îmi plac toți aici, sau toate, da? Sau îmi plac calitățile de la 7 persoane și n-am cum să fac din 7 una singură. Trebuie să începi să faci niște schimbări la tine. E o perioadă în care săgetătorul trebuie să se readapteze, să nu mai facă. De-aia îi se spune noului de bâte, cartea cu care energia de suflat în iaurt, da? M-am fript de prea multe ori, ducându-mă cu capul în nori, îmbătându-mă cu apă rece, crezând că fiecare dintre aceste persoane sunt ideale pentru mine și de fapt nu e așa. Trebuie să fii mai vigilent, trebuie să fii mai atent, trebuie să fii și tu un pic iscoditor, să afli un pic mai mult despre persoana respectivă, să vezi dacă se ridică la standardele tale. Nu uita că aici am pornit cu o reciprocitate. Ce dai și ce primești, pentru că se vede din prima. Că noi suntem orbiți aici și că trăim cu capul în nori, asta e partea a doua. Însă tu și eu și oricine, când cunoaștem pe cineva nou, instinctiv sau intuitiv, știm, băi, ăsta nu-i din nasul meu, că se vede, nu știu, se simte ceva, dar nu suntem atenți. Nu suntem în gardă, ne lăsăm așa duși de val, visând ca și cum am fi, nu știu, da? De-aia vorbim aici, despre nu uita reciprocitatea, pentru că tu percepi, însă nu te asculți, asta e altceva. Hai să vedem un sfat. Trebuie să înveți
să te schimbi în ceea ce privește această manieră de a alege persoane cu care să ai o relație. Hai să vedem un sfat pentru... Ok, s-a întors. Ia uite, centrează-te în acum și aici. Da? Nu mai fi nostalgic, nu te mai gândi la ce a fost în trecut, nu te mai îmbăta cu apă rece, realism. Aici avem nevoie să fii realist și eu în energia ta văd că ești cu picioarele pe pământ sau ar trebui să fii, pentru că ai puterea să manifesti, după cum am zis, și bun și rău în această perioadă. Depinde doar de tine, ce alegi. Așadar, fii în prezent, trăiește în prezent. Și uite-te foarte bine, atât pentru prima variantă de burlaci, să zicem așa, da? Cei care e posibil să se întoarcă cineva în trecutul vostru și să vă îmbărlige aici, că n-am cum să zic mai pe românește decât atât. Stați în gardă și vedeți care sunt intențiile acestei persoane, pentru că este îmbătat cu apă rece. Vei fi din nou dezamăgit de această persoană. Lasă nostalgia. Dacă ai avut o relație cu persoana asta în trecut și tu știi foarte bine ce hram poartă, da? Tu știi, vrei sau nu vrei să recunoști, este problema ta, dar tu știi. Așa că fii foarte precaut în ceea ce privește telenovela care ți-o povestește în această perioadă. Iar pentru ceilalți, trăiți, dragii mei, cu picioarele pe pământ, și nu vă mai lăsați duși de mintea voastră așa în cosmos. Fiți realiști, pentru că nu puteți să continuați să mai alegeți persoane doar pentru că voi visați la un partener ideal și toți vi se par ideali. Aici este marea păcăleală din 7 de cupe. Da? Suflă mai mult în iaurt, fii mai vigilent. Cam asta e ceea ce ne spun aceste cărți. Bun. Trecem la carieră. Hai să vedem. Carieră, job, finanțe în general, proiecte, tot ce ține de bănuți. 9 de cupe, satisfacție din punct de vedere financiar. Unii dintre voi probabil că aveți dorințe care vi se vor împlini. 2 de cupe, un contract de muncă pentru mulți dintre voi, asociere, în cazul în care vorbim despre colaborare, da? Despre proiecte, și avem împărăteasa, abundență. Dragii mei, din punct de vedere financiar se arată o lună prosperă, o lună cu încheieri de contracte și colaborări, ceea ce ție îți dă o satisfacție emoțională foarte mare. Da? Nu pot să zic altceva. Vei fi apreciat de colaborator, vei fi apreciat de șef, vei fi foarte creativ în cazul în care ești pe cont propriu. Vorbim aici despre creativitate sau creație care are legătură cu emoționalitatea. Pentru unii dintre voi e posibil să vorbim despre medici, psihologi, sexologi, de ce nu? Aici, da? Cu 2 de cupe. Tot ce ține de relații, coaching, de relații, emoții și așa mai departe. Terapeuți, în general. O perioadă foarte prosperă, creativă și abundentă din câte vedem pentru voi. Doamne ajută! Îmi place ce văd. Trecem mai departe la sănătate, să vedem care-i treaba cu sănătatea în luna martie pentru săgetători. Martea e o lună cu foarte mari schimbări pentru voi, dragii mei. Hai să vedem cu ce vine. 2 de monede. Și 4 de cupe. Din punct de vedere al sănătății, ai de luat o decizie.
e ceva ce trebuie să schimbi în comportamentul tău în legătură cu ce faci cu sănătatea ta. Unii dintre voi poate că vă omorâți într-un fel sau altul. Când vorbim despre omorât, nu e vorba că ne omorâm, luăm cuțitul și îl băgăm în noi și gata, ne omorâm. Nu! E vorba despre încet te omori. De-aia e vorba despre alege. Alege să analizezi foarte bine ce nu face bine din punct de vedere al sănătății sau ce nu face bine din punct de vedere al comportamentului tău către corpul tău. Pentru că aici avem cupe. Cupele în general ne vorbesc despre băutură, da? Sau nu aș spune adicții în totalitate, e vorba despre băutură aici. Încercați să vă observați dacă nu cumva beți prea mult sau poate pierdeți timpul prea mult stând așa apatici. Este foarte multă apatie în 4 de cupe, da? Analizează-ți stările, pentru că sunt stări care nu-ți fac bine. Și aici vorba despre ok. Analizează ce din stările pe care le ai îți pune la încercare, pentru că 2 de monede poate fi o cumpănă, îți pune la încercare sănătatea și renunță la acele stări. Fă ceva să-ți schimbi stările, pentru că se vor vedea efecte din punct de vedere al sănătății. Stările tale îți afectează starea de sănătate. Eu nu pot să spun altceva. Da? Nu știu dacă a sunat românește, dar cam asta e ideea. Hai să vedem provocarea lunii martie sau la ce trebuie să fii atent, să fii mai atent în această lună. La ce trebuie să fii atent Săgetătorul? La o regină de cupe. Da, poate pentru unii dintre voi trebuie să fii mai atent din punct de vedere emoțional. Să fii mai empatic, să fii mai... să-ți pui în acțiune intuiția, da? Pentru că aveți o intuiție foarte bună și voi. Sau să fii mai atent la persoanele de lângă tine. Avem cavaler de cupe, continuăm cu cupele aici, dragii mei. Acum, voi nu sunteți un semn de apă, într-atât încât să vorbim despre foarte multe emoții. Emoțiile noastre nu le arată semnul zodiacal în care ne-am născut, neapărat. Da? Dacă vorbim de zodii de apă, Rac, Scorpion, Pești, da, ei s-au născut cu acest arhetip de emoții sau mai emoționali, mai intenși, într-un fel sau altul. Însă zodiile de foc nu. Zodiile de foc sunt pe acțiune, zodiile de foc sunt pe intuiție și energia este una masculină, pe când energia de apă este una feminină. Așadar, fii mai atent, ești provocat să îți activezi partea emoțională. Într-un mod, hai să zicem așa, conștient, adică nu aștepta să se întâmple ceva în viața ta care să-ți atragă atenția, aoleu, stai că trebuie să fiu mai atent la partenerul de viață sau aoleu, stai că trebuie să fiu mai empatic sau nu aștepta până atunci, ci într-un mod foarte așa puneți tu în cap să zici trebuie să mă educ, trebuie să fac ceva aici. Încet, încet, pentru că mi s-a tot arătat probabil de-a lungul timpului că am aici de făcut ceva, am de eliberat ceva. Aici ni se spune în continuare că în luna martie Săgetătorul trebuie să facă ceva cu frustrările emoționale pe care le are. Na. Într-un mod conștient, apropie-te mai mult sufletește de cei dragi ție. Nu trebuie să le faci pe plac, atenție, confundăm de foarte multe ori, pentru că aici e dependență emoțională, da? Cădem foarte mult în această capcană în a ne spune că trebuie să facem, că să fim mai atenți sau mai empatici, trebuie să facem pe plac celuilalt. Nu e despre asta. E despre, ok, stai așa, partea mea de
ce am zis mai devreme. Reciprocitate ce înseamnă? Eu trebuie să ofer ceva. Și aici sfatul, într-un fel sau altul, ca să fim atenți, da? La ce trebuie să fii atent? Provocarea lunii, să fii atent la ori un partener, ori la partea emoțională, să fii mai empatic, prin acțiune, nu prin a sta așa de pomană cu mâinile în sân, pentru că avem de cavalerii ăsta e static sau face odată la 5 luni un cadou, de exemplu. Acțiunea este ca și cum au chestia, uite, iese din mine așa sau ar trebui să mă educ să iasă din mine, că eu trebuie să fac partea mea de 100%, să dau ce mai bun în mine celuilalt. Și dacă nu primesc, atunci problema nu este a ta, problema este a celuilalt și se pune pe masă și se discută. Nu se stă degeaba să zicem, păi nu, că eu am dat tot ce am avut mai bun în mine și n-am primit nimic în schimb, așa, și nu căutăm vinovați, dar ar trebui să ne uităm puțin. Ce ai făcut cu ceea ce ai primit? N-ai primit nimic. Și de ce? De ce ai stat? De ce? Care sunt motivele pentru care n-ai luat nicio decizie și n-ai făcut nimic? Pentru că foarte repede cădem în victimism. Acum, hai să nu o luăm pe cărări. Ideea este că din tine trebuie să iasă, să dai partea ta. Da? Să nu mai stăm pe loc. Aici e vorba despre cei care poate să încentrați prea mult pe partea materială și uită să fie atenți la partenerul de viață, la a mai aduce cât un buchet de flori sau a mai face cât un cadou, sau femeile să fie mult mai calde față de partenerii de viață, da? Deci aici căutați-vă mesajul care vi se potrivește, nu pot să zic mai mult de atât. Cam asta e ideea. Provocarea vine pe plan emoțional, îți place sau nu îți place, despre asta este vorba. Hai să vedem surpriza. Surpriza sau de ce lucruri ar trebui să te bucuri mai mult în luna martie, da? Cavaler de bâte. Bucură-te de viață, bucură-te de faptul că ești viu, că îți bate inima în tine. Acțiunea aici trebuie, ca și cum conștientizează că trebuie să faci ceva. Trebuie să faci ceva, trebuie să ai inițiativă, îmi vine să zic aici. Și fă-o cu bucurie, da? Treci la acțiune, treci și fă cu bucurie, cu entuziasm. Nu pot să spun altcumva. Hai să vedem. Roata norocului. Și luna. 8 de spade, atenție. Atenție că tu tinzi să repeți comportamente din trecut. Comportamente care nu sunt ok. Nici pentru tine și nici pentru relațiile pe care le ai. Nu sunt corecte comportamentele pe care tu le repeți. E o buclă. Te învârți în cerc, te învârți în buclă. Întotdeauna ai făcut și faci în continuare. Și aici nu e despre asta, aici e vorba despre nu trebuie să faci ce ai mai făcut. Trebuie să faci diferit aici. E un fel de bucură-te de procesul de a conștientiza că nu mai ține vrăjala să mai faci lucruri ca în trecut. Să mai faci lucrurile sau acțiunile tale să nu mai fie la fel ca cele din trecut. Aici trebuie schimbată atitudinea ta. E ca și cum cu bucurie trebuie să o faci. Bucurie pentru tine, bucurie pentru viață, bucurie că trebuie să închizi anumite cicluri, bucurie că trebuie să te readaptezi. Fă-o cu bucurie, trece la un alt nivel într-un fel sau altul. În trecut ai făcut ce ai știut, e ok, acum trebuie să ieși din roată. Acțiune conștientă în fața lucrurilor pe care le repetam, atitudinilor pe care le repetam. Cam asta e. Și
na, ți se spune să o faci cu bucurie. Pentru alții dintre voi, de ce ar trebui să te bucuri mai mult? Poate fi vorba pentru cei singuri, cu varianta în care am spus că cineva din trecutul tău se întoarce, aici se vede din nou foarte clar. Și aici nu este vorba să te bucuri că vine persoana asta din trecut. Aici avem un jucător, da? Nu te bucura că vine cu 7 de cupe. Stai cu minte că nu vine să zică povești adevărate. Vine tot cu îmbărlegăciuni. Bucură-te că poți să-i faci față acestei persoane, că ai mai mult curaj, trebuie să ai tupeu, să înfrunți într-un fel sau altul acea persoană, să-ți vadă atitudinea, da? Te-ai pus pe picioarele tale într-un fel sau altul, te simți mai egoist sau te-ai gândit, poate ai făcut o treabă cu tine, dar în ceea ce privește trecutul, în ceea ce privește persoana din trecutul tău, acum tu ești cel care își dă voie să spună lucrurile așa cum vrea să le spună. Da. E ca și cum bucură-te că vine persoana asta în trecut, ca tu să poți să îi faci față. Ca să vadă că te-ai schimbat, că nu mai ești fraierul sau fraiera din trecut. Îmi cer scuze pentru limbajul meu, dar nu pot, domne, că nu pot să fiu altfel. Da. Cam asta e, dragii mei. Foarte frumos ce văd aici. Foarte frumos, da? Este frumos, dar e complicat de făcut. Dar e o muncă pentru că suntem pe planeta asta ca să evoluăm, nu să stăm așa pe degeaba, să treacă timpul pe lângă noi. Hai să vedem un mesaj final pentru voi sau un sfat. Bun, a sărit. Regele de spade se repetă. Da, la voi e cu revelații în această perioadă și este despre clarificări, îmi vine să zic, da. Regele de spade vine cu următorul mesaj. Toți putem să învățăm lucruri importante unul de la celălalt. Așa cum spuneam, viața e despre evoluție, viața e despre schimbare constantă, roata norocului se repetă de 2 ori în această etalare. Poate este luna martie este o perioadă de adaptabilitate pentru săgetători, unde trebuie să învețe din trecut, trebuie să învețe din comportamentul propriu, trebuie să învețe de la ceilalți, trebuie să învețe din evenimentele pe care le-a avut în viața lor, experiențele pe care le-ați avut în viața voastră. Putem învăța lucruri importante unul de la celălalt. Aș completa, putem să învățăm și din experiențele altora. Știți cum era un proverb și spunea că da, cred că așa era. Prostul învață din experiențele lui, iar deșteptul sau inteligentul învață din experiențele altora. Da? Putem să învățăm și din experiențele altora. Așadar, dragii mei, ce să zic, cam asta este luna martie pentru voi, nu mai am altceva, mie mi se pare o etalare minunată, luați-o, luați mesajele acolo unde vi se potrivesc, nu vi se potrivesc, asta e, nu putem să facem mai mult de atât. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!